Începând cu anul 2003, compania IMEX Agro este unul dintre cei mai mari operatori ai pieței de semințe pentru cultură mare, produse de protecție a plantelor, fertilizanți și consultanță agronomică în Moldova. Pentru a oferi soluții complete și inovatoare, în 2019 au fost create centrele tehnologice agricole Land Protection. În aceste centre, în săli de conferință special amenajate, experții noștri susțin periodic seminare despre ultimele realizări în domeniul tehnologiilor agricole. Astăzi, IMEX Agro dispune de un elevator supramodern a companiei germane Riela, cu un volum de 25.000 de tone și un debit de 100 tone pe oră. Noi reprezentăm renumite companii în calitate de distribuitor exclusiv. În portofoliul nostru există peste 200 de produse care garantează o protecție și o fertilizare corectă. Principiul fundamental al companiei noastre este cooperarea pe termen lung și soluționarea problemelor strategice cu care fermierii se confruntă constant în fiecare regiune a țării. Experiența și profesionalismul echipei noastre facilitează îmbunătățirea proceselor de producție agricolă cu o atitudine atentă față de teren și mediu. Compania IMEX Agro vine mai aproape de producătorii locali ca să aducă succesul în fermele agricole din Republica Moldova.